de minute bune erau în preajma propriului careu. Aiza trece superb, brazilianul continuă. Intră în centru, acolo unde îi place mai mult să joace. Claudiu Ionescu scoate și el. Vine Ilie Baicu, șut în blocaj. N-a avut suficientă viteză contra atacul Utei. Poate acum însă vor obține mai mult Arădenii. Mingea este a lui Țucudean. 2-0! Gol UTA! Oprită din a lua cartonaș galben de către capitanul Drida. Acolo Țucudean, cel care avea un mesaj de transmisie. Este 2-0 la Mioveni, într-un meci în care Dacia a dominat prima repriză, dar UTA a marcat de 2 ori, o dată din lovitură liberă prin Marius Mitu, iar acum printr-un contraatac extrem de bine condus de către Georgian Tobă și finalizat de George Țucudean. 2-0 scorul cu care cel mai probabil UTA va intra la pauză.